Bună ziua, dragii mei! Astăzi o să vă vorbesc despre tipurile de muncă și carieră care sunt bine adaptate fiecărui semn zodiacal în parte. Pentru o mai bună interpretare, ar trebui să luați în considerare și predicțiile pentru ascendentul vostru. Berbecului îi este mult mai bine să-și înceapă propria afacere decât să lucreze pentru altcineva. Dinamismul, agresivitatea, competitivitatea, care sunt tipice acestui semn, îi fac complet improprii pentru ocupații plictisitoare și activități repetitive. Este dificil să găsești un berbec care să poată rămâne în spatele unui birou mult timp, între documente și diverse practici. Asta nu înseamnă că nu pot avea succes în cariere administrative, clericale sau chiar intelectuale. Doar că, într-un fel sau altul, acestea ar trebui să le ofere provocare și competitivitate. Și nu este neobișnuit ca temperamentul berbecului să fie atât de puternic încât să provoace inconveniente la locul de muncă, posibile confruntări dure cu colegii și rebeliune împotriva superiorilor. Berbecul poate lucra în orice profesie, care îi va permite independența totală sau îi pune într-o poziție de conducere. Calitățile sale de lider sunt incontestabile, dar nu va fi rău dacă, în cadrul astral individual, li se adaugă câteva note de ponderare. Carierele de tip Taur sunt cele legate de frumusețe, artă și decorare. De asemenea, cele care au legătură cu activitățile bancare și cultivarea plantelor. Aceștia pot fi de asemenea foarte eficienți lucrând ca psihoterapeuți. Taurul are nevoie de stabilitate, rutină și confort. Rar se plictisește de banalitatea vieții de zi cu zi de la birou. Sunt extrem de productivi și extrem de minuțioși. Nu lasă niciodată un e-mail necitit și corectează toate răspunsurile. Dar, deși aceasta este o etică a muncii admirabilă, ar trebui să vă amintiți să vă păstrați calmi atunci când are loc o schimbare bruscă. Poate că colegul tău preferat este disponibilizat. Poate că o întâlnire este anulată. Aceste mici perturbări pot fi foarte neliniștitoare pentru tine, dar respira adânc și reorganizează-te. Deoarece Taurul este condus de Venus, planeta romantismului și frumuseții, probabil că aveți și un ochi pentru estetică. Pun pariu că calendarul organizat ireproșabil este coordonat în culori și că scrisul dumneavoastră de mână arată ca un font. În timp ce s-ar putea să gravitați spre o muncă de rutină și repetitivă, birourile cu consum redus de energie și mediile murdare vă afectează moralul. Nu uitați, deci, să vă decorați biroul și poate luați în considerare urmărirea unui loc de muncă artistic, designul, moda și cinematografia sau un rol creativ în cadrul poziției voastre existente. Despre Taur se spune că este leneș, ceea ce uneori poate fi adevărat, sau că este super încăpățânat și persistent, ceea ce este cu siguranță adevărat. Taurul funcționează în două viteze, mai ales atunci când abordează o sarcină. Îți vei petrece timpul drăguț pentru a organiza strategia și planifica atacul. Apoi vei încărca din plin și dai înainte. Pentru gemeni, sursa lor de venit fluctuează adesea, ceea ce poate face dificilă consolidarea veniturilor lor. Este posibil să câștige bani din surse diferite în același timp. În primul rând, trebuie amintit că semnul lui Gemeni, dublu, mutabil și al aerului, cu siguranță nu-i plac joburile monotone, joburile fixe, activitățile repetitive. Și toate acestea sunt în conformitate cu natura sa vie, instabilă, superficial, neliniștită. În ceea ce privește posibilele vocații, acest tip zodiacal este înclinat spre tot și spre nimic. Aceasta înseamnă că, oricât de flexibil este, ar putea reuși, dincolo de oboseala sa ușoară, în orice tip de activitate de lucru.
Cu toate acestea, nu este rău în orice caz dacă opera lui îi permite într-un fel să-și exprime calitățile sale într-un mod distractiv și eficient în ceea ce privește relațiile cu colegii și superiori sau cu orice partener și client. El va lucra într-un ritm propriu și nu va dori să fie deranjat. Pe de altă parte, va găsi 1000 de lucruri de spus colegului său, scufundat în concentrare maximă. Cu toate acestea, dacă este angajat în munca în echipă, gemenii pot fi foarte stimulanți și, uneori, pot părea indispensabil grupului. Cu toate acestea, el nu poate suporta autoritarism excesiv, maniera prea bruscă, răceală și formalism în relații. În special, contactul cu superiorii devine întotdeauna o relație oarecum ciudată. Infantilismul de bază, tocmai al acestui semn, îl determină pe de o parte să evite cât mai mult pe cei responsabili și, pe de altă parte, când întâlnirea are loc, îl împinge cu ușurință spre practica minciunii și a batjocului. De asemenea, ar trebui spus că, cu ușurință, acest tip de zodiac ia totul și, prin urmare, și munca puțin ușor. Și asta dacă, pe de o parte, îi permite să nu fie prea supărat de multe ori, pe de altă parte, îl poate pune în dificultate. Dacă adăugați la aceasta o distragere naturală și o lipsă notabilă de precizie, puteți înțelege cum problemele pot crește și mai mult. Cu toate acestea, gemenilor nu îi lipsesc abilitățile manuale, atât de mult încât pentru el lucrurile care necesită acuratețe de execuție nu trebuie excluse. Chiar și aici însă, atenția și grija pentru a rămâne ca atare nu trebuie exercitate prea mult timp. Abilitatea întotdeauna remarcabilă de exprimare verbală o face potrivită pentru ocupații care necesită vorbire liberă, îl poate salva în multe ocazii neplăcute. În cele din urmă, trebuie remarcat faptul că, dacă se află într-o poziție managerială, nu va putea fi întotdeauna luat complet în serios de subordonații săi. Acest lucru se datorează schimbării sale frecvente de opinie, atitudinilor sale capricioase și glumelor sale excesive. Cele mai bune cariere ale lor sunt cele care implică călătorii, precum și cele legate de mass media sau de afaceri mari, deoarece sunt vorbitori și negociatori excelenți și au un talent pentru vânzări și marketing. Carierele de tip RAC sunt cele care au legătură cu căminul. În orice sens, sau axate pe participarea sau protejarea familiilor. Aceasta poate varia de la lucrul în bucătărie până în construcții și armată, decorațiuni interioare, școli și spitale. Racul, după cum știm, este moale, tandru, emoțional, capricios, sensibil, introvertit și visător. Numai acest lucru duce, dacă nu altceva, la nevoia de a exclude unele activități, unele profesii. Astfel, de exemplu, în ciuda adaptabilității sale, este dificil ca acest tip să se supună unor reguli prea precise. Și acest lucru nu este atât pentru reavoință și nerăbdare, ci pentru o anumită lene de bază și pentru suferința reală care îl determină să se simtă violat chiar doar printr-un program rigid sau printr-o observație blândă a șefului biroului. Cu toate acestea, trebuie amintit că există șanse puternice ca el să poată suporta un tip de activitate plictisitoare, repetitivă, atâta timp cât este strict manual, deoarece mintea sa îi va permite să se abandoneze în lumea fanteziei. În acest moment, mediul de lucru pare a fi extrem de important, destinat atât ca loc cât și ca set de oameni și climatul care se formează. Ei bine, racul se poate simți literalmente bolnav dacă mediul în cauză este rece, ostil sau chiar indiferent. Idealul este o atmosferă caldă, liniștită, chiar de tip familial, fără note agresive și competitive, fără rânjet care explodează sau clocotește sub pământ. De fapt,
El va face tot posibilul pentru a crea un climat de înțelegere și schimb afectiv. Tocmai aceste ultime caracteristici pot face ca tipul zodiacal Rac să fie destul de potrivit pentru activități care tind să acționeze ca familiare. Aici mă refer la gestionarea hotelurilor și pensiunilor, a serviciilor de catering, a spitalului și activităților sociale. Cu toate acestea pot apărea unele probleme, mai ales dacă acest individ își asumă o capacitate managerială. Un exces de înțelegere față de angajați, de fapt, ar putea duce la o laxitate care este extrem de dificilă de șters odată ce a fost stabilită. Am menționat deja mai înainte tendința acestui semn către vise și fantezii. Ei bine, este clar că în cele mai bune cazuri, acest lucru se poate traduce în adevărate abilități creative care ar putea împinge spre activități artistice, în special spre muzică. De asemenea, trebuie adăugat că Racul se confruntă cu ușurință cu trecutul. Un trecut care îl fascinează ca istorie, ca arheologie, ca interes pentru civilizațiile antice, dar și un trecut personal, ca o amintire continuă a amintirilor cuiva, ca o căutare melancolică a timpului pierdut. Și acest lucru poate găsi o ieșire în muncă, dar și, dacă nu, poate fi un obstacol în calea profesiei, deoarece reprezintă o sursă foarte considerabilă de distragere a atenției. Racul are și un spirit antreprenorial, deoarece este un semn cardinal. Sunt determinați să-și înceapă propria afacere, dar sunt susceptibili de a fi profitabili din cauza faptului că sunt conduși de sentimentele lor chiar și în afaceri. Dacă intră în afaceri, ar trebui să o facă cu un partener de afaceri puternic, în care pot avea încredere. Carierele de tip leu sunt cele legate de faimă, direct sau indirect. Carierele evidente sunt legate de acțiune. Leul poate fi un bun manager și poate fi bun în orice loc de muncă de relații publice. Leul este de asemenea legat de educație și activități recreative sau de joacă, așa că orice loc de muncă legat de predare, sport, divertisment sau ospitalitate în hoteluri și restaurante ar fi potrivit. A spune leu înseamnă a spune eu, înseamnă a spune centralitate, individualitate, iar tipul leu pur, de fapt, prezintă adesea unele note mai mult sau mai puțin puternice de egocentrism. Toate acestea, desigur, se reflectă și în câmpul de lucru, unde nativul se va găsi destul de prost și incomod dacă se află într-o poziție subordonată. Pentru el, care se simte regele pădurii, de fapt, este dificil să trebuiască să depindă de altcineva, să se supună indicațiilor sau chiar ordinelor altora, mai ales a celor pe care îi consideră inferiori lui. Bazat pe toate acestea, este clar, prin urmare, că relațiile lui la locul de muncă nu vor fi prea ușoare. În ceea ce privește superiorii, sentimentele indicate pot duce uneori la rebeliuni mai mult sau mai puțin deschise. În ceea ce privește colegii, nativul nu poate să nu-i simtă inferior lui, iar atitudinile nu foarte delicate și desprețuitoare pe care tinde să le folosească îl pot face să nu fie prea bine văzut. Cu toate acestea, nu este exclus faptul că, în scopuri de calcul și ambiție, dar și de tendință naturală, acest tip zodiacal acționează în așa fel încât să se facă frumos în ochii șefului, în scopul promovării și creșterilor, și în ochii colegilor de muncă, pentru a-și arăta superioritatea. Nu uitați, pe de altă parte, că leul este un semn al focului și, prin urmare, este caracterizat, pe lângă mândrie și pasiune, de un anumit dinamism care îl face să nu fie foarte potrivit pentru activități prea sedentare sau monotone. Mai presus de toate, ocupațiile întunecate sunt departe de idealul său. La limită,
poate suporta și un tip de muncă care nu este la un nivel ridicat, dar care să-i poată oferi ocazia să apară în mediul său, în familia sa, printre prietenii și cunoscuții săi. Deseori demonstrează abilități excelente ca organizator și, în activități de acest fel, poate, fără îndoială, să dea tot ce poate, făcându-se respectat și ascultat de subordonați, cărora le deleagă cu ușurință cele mai minuscule și mai umile detalii ale problemei, uneori, pentru adevăr, într-un mod destul de arogant. De fapt, la o inspecție mai atentă, chiar dacă el nu joacă profesia de actor, rolul său acționează întotdeauna și la locul de muncă. Este întotdeauna un rol de interpretare care pretinde că se află în prima linie și la limită pentru a fi în centrul atenției. El este capabil de mari sacrificii. El nu se reține, de exemplu, dacă există ceva ore suplimentare de făcut, poate toată noaptea. Și nu pentru câștig, ci pentru glorie, pentru a putea spune după: am făcut-o. Dacă lucrează pe cont propriu, abilitățile sale de lucru pot fi cu adevărat împinse la limitele rezistenței umane. Carierele de tip fecioară sunt cele în orice fel legate de medicină sau domeniul medical. De asemenea, atenția lor mare asupra detaliilor le face excelente pentru sarcini administrative, design, film, artă și scris. Conștiinciozitatea, scrupulul, simțul datoriei, metodicitatea, capacitatea de discriminare, meticulozitatea fac din tipul fecioară un muncitor ideal. Și de fapt, în marea majoritate a cazurilor, cei născuți sub acest semn sunt capabili să se exprime și să se realizeze în sectorul muncii. Toate acestea conferă, pe lângă un mare rafinament al spiritului, un simț practic remarcabil și o răbdare pentru toate încercările. Prin urmare, nativul poate tolera chiar și locuri de muncă extrem de plictisitoare, mai ales în domeniul clerical. Nativul fecioară acceptă de bunăvoie toate sarcinile cele mai enervante, pe care alții le refuză sau le fac rău, pufnind și blestemând. Toate locurile de muncă, în orice caz, pot vedea un rezultat bun al fecioarei care, totuși, având în vedere inteligența sa, sau mai bine zis tipul său de inteligență, pare mai potrivită pentru activități care necesită analiză, atenție, precizie, discriminare și meticulozitate. Notele de modestie și reticență care sunt de asemenea tipice acestui semn fac posibil să fie un angajat perfect, o secretară perfectă, un colaborator perfect, o figură, adică foarte prețioasă. Una peste alta, nu lipsesc abilităților organizatorice și lor li se adaugă un simț foarte profund al ordinii și de asemenea al dreptății. Prin urmare, superiorii pot avea încredere orbește în acest nativ, în abilitățile sale, în precizia sa, în loialitatea sa. În ceea ce privește colegii, aici lucrurile pot fi mai complicate. Să nu uităm de fapt că nativul fecioară, în precizia sa și în dragostea sa pentru ordine, poate fi extrem de agitat, pedant, enervant și cu siguranță nu trezește o mare simpatie. Mai mult, înclinația sa redusă de a pierde timpul la locul de muncă îl poate face să pară cel puțin suspect. El nu se ferește de a mormăi și de a critica foarte des incapacitatea și aproximarea altora. În cazul în care el este cel care are angajați subordonați, dincolo de criticile verbale, îi va putea aprecia în mod egal pentru ceea ce valorează și pentru care sunt adevăratele lor merite. În plus, va păstra întotdeauna o anumită distanță și o anumită detașare. Însă este vorba mai mult de nesiguranță și timiditate decât de orgoliu. În cele din urmă trebuie remarcat faptul că de multe ori problemele psihologice, nesiguranța, dorința inconștientă de autopedepsire și altele asemenea, sunt cele care împing tipul fecioară să se dedice complet lucrului
cu meticulozitate maniacală și un sentiment de datorie. Carierele de tip balanță sunt cele legate de înfrumusețare, decorare, artă sau relații umane. De asemenea, sunt buni mediatori sau consilieri. Pot fi avocați, diplomați, ambasadori, consultanți. Echilibru și armonia sunt cuvinte cheie care pot fi legate de semnul balanței și sunt, de asemenea, tendințe pe care persoana născută în acest semn le revarsă atât în sectorul muncii cât și în altele. Aceasta înseamnă, în primul rând, că locul de muncă ideal pentru balanță este acela care îi face să se simtă în armonie cu ei înșiși și cu lumea exterioară. O slujbă, adică realizarea aspirațiilor sale în acest domeniu, dar și o slujbă într-un mediu plăcut caracterizat de relații cordiale cu ceilalți. Toate acestea, desigur, derivă într-o bună măsură din componența venusiană a semnului care, printre altele, poate permite subiectului să suporte mult atât de dragul păcii, cât și să mențină echilibrul existent, cu condiția ca acestea să conducă la măsură satisfăcătoare. Însă Venus se face simțită în ceea ce se numește atitudinea ale semnului, artă, muzică, frumusețe. Toate vocațiile cu caracter estetic. La acestea însă am putea adăuga o anumită înclinație spre dreptate. Simbolul semnului în acest sens vorbește clar. Balanța se poate descurca bine și poate fi în largul său în sectorul muncii, în contracte, în companii, în munca în echipă. Și în acesta, din urmă, de fapt, cei născuți în această zodie se pot descurca bine și se pot simți în largul lor. În prim plan, mai degrabă decât abilități și competențe specifice, se află calitățile umanității sau, dacă nu altceva, ale diplomației. Prin urmare, nu este rău ca nativul să îndeplinească o sarcină în contact direct cu oamenii, cu publicul. El va fi capabil cu ușurință și pentru un timp suficient de lung să-și păstreze calmul și să acționeze cu tact, chiar și în fața celor mai grave provocări. Cu toate acestea, lucrările prea umile sau urâte, care jignesc simțul său estetic, și cele prea obositoare din punct de vedere fizic, ar trebui să fie aruncate. De fapt, nativul, pe lângă faptul că este un pic leneș, este și puțin delicat și nu poate rezista eforturilor intense și prelungite. De asemenea, trebuie spus că, având în vedere lenea de bază menționată, nativul balanță, pentru a funcționa la capacitate maximă, trebuie stimulat. Și această sarcină, mai mult decât marile sale interese, ar trebui încredințată superiorilor, colegilor și membrilor familiei. Baremele calităților, în special nuanțele diplomației, pot asigura de asemenea că nativul se comportă bine în meserii de brokeraj, relații publice, misiuni diplomatice reale. Și dacă, cu referire la opera sa, lucrurile frumoase, luxoase, elegante sunt cumva contemplate, cu atât mai bine. Carierele Scorpion sunt cele legate de medicină, funcționarii penitenciarelor, trezoreria și orice activitate de cercetări științifice, terapii sau activități legate de misticism sau ezoterism. Scorpionul este un individualist. Aceasta este baza de date de la care trebuie să începem să examinăm relația semnului în sine cu munca, cu banii și cu succesul. Trebuie spus imediat că pentru un tip ca acesta, cu siguranță nu este ușor să se integreze armonios într-un mediu de lucru, indiferent de ce este acesta. În principiul, de fapt, nu-i place să socializeze prea mult și este adesea înzestrat cu un anumit sentiment de superioritate. Este adevărat totuși că, dacă manifestă în mod vizibil o anumită zestre, o anumită abilitate, el nu o va nega și chiar le va desemna o nuanță de mai mare cordialitate. Contrastul, desigur, poate apărea cu orice șef de birou și superior. Cu toate acestea, Scorpionul nu va da semne prea vizibile de neînțelegere, nerăbdare și revoltă. Acționând în funcție de natura sa, nu va lua în considerare ce i s-a ordonat și își va face propriile lucruri,
altfel va face cumva în umbră să submineze puterea și autoritatea oricui este peste ea. Mai mult, dacă este stimulat într-un fel, adică dacă este condus de un interes real în ceea ce are de făcut, sau de ciudă, sau de un sentiment de răzbunare, sau de dorința de a excela, el se poate arăta un muncitor excepțional, precis, neobosit, aproape fanatic. Se înțelege în orice caz că individualismul său face de preferat pentru el să lucreze pe cont propriu sau chiar să se desfășoare în singurătate, departe de orice și de toți, cel mult împreună cu foarte puțini oameni pe care îi consideră inteligenți. Cu toate acestea, în mediul său ideal, Scorpionul se poate concentra cu ușurință, poate face ca substanța sa gri să funcționeze la perfecțiune și să facă o mulțime de muncă intelectuală și analitică. Mai presus de toate, acestea sunt activitățile care îi se potrivesc cel mai bine, cele care îi permit, printre altele, să-și exercite critica, analiza sa corozivă, bisturiul foarte ascuțit al intelectului său, sub a cărui realitate, fiecare realitate, se sfărâmă, se dizolvă. Și nu disprețuiește să sape adânc, atât pe pământ pentru a îngropa un cadavru, cât și în inimă, în minte, în sufletul omului, pentru a căuta în fiecare cută mai ascunsă, fie într-un corp viu, fie mort, într-o lucrare de disecție, atât în evenimente complicate, misterioase, tulburat să se împace cu ea și să găsească un vinovat, o explicație. În consecință, profesiile potrivite pentru tipul Scorpion sunt în chirurgie, psihiatrie și psihanaliză, activități de investigație ale poliției, îngrijire, pregătire și mormântare a morților. În orice caz, se poate spune cu ușurință că Scorpionul poate fi îndreptat către slujbe ciudate, diferite sau slujbe care au legătură cu moartea. Carierele pentru săgetători sunt cele legate de predare, facultate universitară, sport, jurnalism și media, scriere, traduceri, drept, agenții de turism și artă. Este necesar în primul rând să ne amintim că sentimentul născut al independenței, al libertății, care este caracteristic celor născuți sub semnul săgetătorului, descurajează puternic, în general, orice muncă dependentă și constrângătoare. Evident, toate acestea sunt destul de dificile, mai ales în perioadele de criză economică, perioade în care, după ce am găsit un loc de muncă de orice fel, este necesar să le menținem strânse. Chiar și mulți săgetători, prin urmare, vor trebui să se adapteze, deși cu dinții strânși, la joburi mai mult sau mai puțin monotone din fabrică sau în spatele unui birou. Ei bine, dacă nu găsesc o modalitate de a scăpa de rutină într-un fel, cu unele hobby-uri sau cu unele activități sportive, sau poate cu un al doilea loc de muncă mai interesant decât primul, nativii se vor regăsi în curând în pragul unei crize nervoase. Este de asemenea adevărat totuși că dacă luptă mult pentru o slujbă interesantă, o slujbă pe care o iubește și se simte realizat, acest tip de zodiac nu mai acordă atenție programelor, orelor suplimentare, somnului pierdut, meselor pierdute, sărbătorilor, până când a realizat perfect ceea ce trebuia să facă, spre propria satisfacție și a altora. În ceea ce privește vocațiile profesionale ale semnului, trebuie să se țină seama, ca de obicei, de caracteristicile fundamentale ale semnului în sine. În acest sens, putem aminti și faptul că săgetătorul este atras de filozofie, religie, străinătate, aventură și predare. Și aici, în consecință, mulți născuți în acest semn se orientează, cel puțin la nivelul dorinței, către profesii care să le permită să călătorească, spre predare universitară sau de liceu, spre o carieră ecleziastică. Deci, sunt destul de favorizate profesiile libere în general, pentru care se simt, fără îndoială, și componenta jovială a semnului. Prin urmare, putem vorbi despre practica legii și a medicinei,
Nu uitați în acest sens că săgetătorul este înzestrat cu o fertilitate foarte remarcabilă. Într-adevăr, el este adesea un mare vorbăreț sau chiar un fanfaron. Mai mult, optimismul și jovialitatea agitată îl face pe medicul acestui semn să fie deosebit de dispus să asculte pacientul cu simpatie și, prin urmare, să-i aducă și el ușurare psihologică. Săgetătorului nu îi lipsește dragostea față de natură și față de animale. Această înclinație poate găsi de asemenea o priză profesională. Putem vorbi apoi de medicină veterinară, creșterea diverselor animale, cultivarea terenurilor, activități în domeniul echitației și altele asemenea. Carierele de tip Capricorn sunt cele din politică, activitatea administrativă legată de instituțiile bancare și de organisme oficiale, cum ar fi consiliile de administrație. De asemenea, carierele care sunt guvernate de reguli clasice, stricte sau pur formale, se încadrează chiar în locuri de muncă corporative de nivel superior. Se poate spune imediat că cei născuți sub semnul Capricornului iubesc munca, o doresc, o caută. La aceasta trebuie adăugat imediat că introversiunea capricorniană poate asuma cu ușurință pozitiv aspectul unei mari profunzimi de gândire, a unei remarcabile abilități de studiu, cercetare, concentrare și maturitate intelectuală. Din această imagine apare cu ușurință o figură de savant, un om de știință care își direcționează toate abilitățile către atingerea obiectivelor de cunoaștere. Nici nu trebuie să uităm sensul datoriei și al sacrificiului, precum și inclinația pentru ceea ce este vechi, departe în timp și trecut. Toate tendințele care, în domeniul muncii, se pot traduce în profesii precum cea a arheologului, a anticarului, a istoricului și a medicului. Cu toate acestea, semnul Capricornului este de asemenea cu ușurință cea a marilor afaceri, a funcțiilor guvernamentale și administrative ridicate, care necesită un sentiment acut de organizare. Mai mult, dacă este plasat în fruntea oricărui loc de muncă, subiectul despre care vorbim știe să-și aleagă colaboratorii, să-i evalueze cu înțelepciune și să-i așeze în locul care se potrivește cel mai bine competenței și abilităților. Mai mult, îi place și o astfel de sarcină atât de mult încât nu disprețuiește, dincolo de a fi sau nu, în vârful carierei sale, o ocupație în departamentul de personal al unei mari companii. Potrivit lui, este și sistemul judiciar, precum și finanțarea ridicată și o carieră în trezoreria publică. Nici nu trebuie uitat că, fiind un semn al pământului, poate fi interesat și de agricultură, de exploatarea resurselor naturale ale solului și subsolului. Obiceiul mai mult combinat cu simțul datoriei înseamnă că poate suporta și locuri de muncă sau ocupații monotone, ale căror rezultate vizibile sunt mult așteptate și necesită eforturi mari. Prin urmare, mediul de lucru poate fi și spartan, fără ca el să fie deranjat cel puțin. Și în ceea ce privește relația cu colegii și superiorii, putem spune că simțul ierarhiei se reflectă fără îndoială în ea, care în acest semn nu este niciodată absent. Prin urmare, respectul pentru superiori și recunoașterea pozițiilor, fermitatea față de inferiori, corectitudinea și curtoazie către același grad. Chiar și munca sa își arată nerăbdarea cu pierderea timpului și a discuțiilor inutile. Nu-i place să-și anticipeze planurile și ideile înainte de a avea date concrete în mână și este sigur de realizarea lor. Deciziile sale sunt întotdeauna meditate și niciodată luate pe baza emoțiilor sau sentimentelor și nu poate suporta, dacă este într-o poziție proeminentă, că acestea sunt, chiar dacă bine, discutate. În cele din urmă nu este neobișnuit ca nativul să fie atras de politica activă, în contextul căreia se va baza pe marea sa pregătire, seriozitate, simțul timpului și al istoriei, concretitatea și forța deciziei. Carierele vărsător sunt cele care au legătură cu tehnologia și media, în special cele moderne, cum ar fi internetul sau aerospațialul.
De asemenea, orice tip de muncă socială sau orice carieră implicată cu teme futuriste. Vărsătorii sunt idealiști și preferă să se dedice idealurilor lor. După cum se știe, cuvântul cheie al vărsătorului este libertatea. Deci, cum putem relaționa acest termen, acest concept cu lumea muncii? În primul rând, excluzând absolut orice lucrare legate de orare fixe și rigide. În al doilea rând, evitarea pe cât posibil a ocupațiilor deținute de proprietar. Și apoi, evitând activitățile repetitive, întotdeauna aceleași, care lasă puțin loc pentru noutate și creativitate. De fapt, acest nativ ar fi în mod hotărât sufocat, frustrat, umilit, dacă nu ar fi în stare să-și exprime liber calitățile, abilitățile sale inventive, creativitatea, inspirația și, de ce nu, excentricitatea lui, chiar și în domeniul muncii. În acest cadru se potrivesc diferitele atitudini variente. În primul rând, avem ceea ce putem defini ca tehnico-științific. Putem vorbi astfel despre genialul inventator care anticipează deseori vremurile, despre omul de știință care este în același timp un geniu popularizator, al inginerului sau al tehnicianului electronic, al mecanicului care cunoaște fiecare secret al oricărui motor. Apoi există tendința spre comunicare, destul de tipică semnului aer, care este vărsător. Radio, televiziune, cinema, mass media, pe scurt, se poate încadra în cele mai diverse sectoare de divertisment, unde, printre altele, strălucita ironie acvariană poate funcționa bine. Există de asemenea un impuls spre problemele sociale și aici avem misionarul religios sau laic, sindicalistul, asistentul social, operatorul în contextul marilor organizații internaționale. În ceea ce privește diferitele nuanțe excentrice, găsim activități neobișnuite, magul, astrologul, vindecătorul, astronautul, șoferul de testare al aeronavelor sau mașinilor, dar și păpușarul, constructorul de jucării, compilatorul de jocuri enigmatice. Putem adăuga că satisfacții bune pot fi aduse și prin unele activități didactice. El va fi un profesor destul de prietenos și bun. După cum ne-am amintit de mai multe ori, totuși, în zilele noastre este dificil pentru fiecare să facă o treabă pe care o place sau care îl satisface pe deplin. Soluția de compromis pentru vărsător poate fi reprezentată de un loc de muncă cu jumătate de normă, un loc de muncă care îi lasă mult timp liber pentru a-și dedica activităților pe care le iubește cu adevărat. Carierele pentru pești sunt legate de artă sau necesită abilități artistice. De asemenea, cele legate de lucruri ezoterice, simbolism sau fantezie sunt potriviți pentru a lucra în spitale, precum și în industria ospitalității, în hoteluri și restaurante. De asemenea, se descurcă bine în toate activitățile filantropice și umanitare. Peștii, după cum știm, se aruncă, alunecă și foarte rar se lasă prinși cu mâinile goale. Și acest lucru poate fi bine referit și la sectorul muncii. În principiu, adică persoana născută sub acest semn, ar dori să scape de muncă, așa cum este înțeleasă în mod obișnuit. Situațiile consolidate, programele, nevoia de a face aceleași lucruri în fiecare zi, îl tulbură, îl îngrijorează, îl îngrozesc. Desigur, nu este întotdeauna posibil să scapi de soarta tristă de a avea de-a face cu ceva care nu te interesează într-un mediu constrângător. Cu toate acestea, nativul nu se va adapta niciodată, va continua să deranjeze în toate modurile imaginabile, să ajungă târziu, să uite lucrurile pe care le are de făcut. Ca semn dublu, peștii pot exercita destul de ușor mai mult de o activitate și, una peste alta, poate fi dificil să identificăm care este principalul, cel care funcționează cu adevărat, cu excepția cazului în care, poate, nu folosim criteriul de remunerare. Destul de frecvent atunci, subiectul pești poate schimba activități,
obosit de rutină sau de un anumit aspect al ocupației sale. În ceea ce privește tipul de muncă care se poate adapta cel mai bine la acest tip zodiacal, toate activitățile de natură științifică sau care, cel puțin, necesită o analiză riguroasă, o precizie în oglindă, o ordine perfectă, trebuie aruncate. Nici ocupațiile mecanice nu sunt bune, de la cel al reparatorului auto la cel al ceasornicarului. Piesele de schimb s-ar pierde cu ușurință într-o mizerie de nedescris. Să uiți imediat, presupunând că ai aspirații pentru rolul de secretar sau secretar perfect, administrator contabil. În acest moment rămân activități creative, cele care necesită inspirație, intuiție, sensibilitate. Toate acestea sunt calități care abundă în zodia Pești. Astfel, mergem de la poezie la muzică, de la dans la teatru, de la pictură la novele. Cinema și fotografie trebuie adăugate. Sensibilitatea acestui subiect, atunci, îl poate duce deseori la compasiune. Iată, deci, profesiile medicale, paramedicale și sociale, activitățile de tip misionar, cu un fundal mai mult sau mai puțin religios, uneori fascinația pentru mister, curiozitate și respingere în același timp pentru tot ceea ce este oribil, monstruos, deranjant, diferit, anormal, lipsește. Acest lucru poate avea ca rezultat profesional medicina legală, în activități de investigație sau de spionaj, în psihanaliză. Să luăm în considerare, în orice caz, că înainte de a merge într-o direcție care se poate schimba apoi, peștii noștri experimentează drama indeciziei, ezitării și fricii de a greși.